Lacul de Mihai Eminescu. Lacul codrilor albastru, nu fer galben îl încarcă, tresărind în cercuri albe, el cu tremură o barcă. Și eu trec de-a lung de maluri, parcă ascult și parcă aștept ea din trestii să răsară și să-mi cadă lin pe piept, să sărim în luntrea mică, îngânați de glas de ape și să scap din mână cârma și lopețile să-mi scape, să plutim cuprinși de farmec sub lumina blândei lune, vânt un trestii lin foșnească, unduioasă apă sune, dar nu vine. Singuratic în zadar suspin și sufăr lângă lacul cel albastru încărcat cu flori de nufăr.